Am revenit din nou, îmi prezint pe o clientă foarte puternică. Nu că puternică, ne-am luptat și am ajuns undeva la 10 luni. Este determinată și a făcut mai multe lucruri decât sport. Vreau să vă amintiți puțin de ea. Las pe ea de data asta să spună cum se numește și ce vârstă are. Bună, sunt Gabriela și am 32 de ani. Îți mai amintești de la ce greutate ai pornit? 98,8. Ne ducem puțin în trecut. Cum arăta viața ta când aveai 98,8 kg? Eram obosită, tristă mai tot timpul, nu mai mă regăseam pe mine, nu mai îmi convenea nimic, nici că era bine, nici că era rău, nici la mine, nici la alții. Acum este altfel. Ce detestai în perioada aceea? Pe lângă kilograme, avea un impact destul de mare. Cum mă simțeam? Neîncrezătoare, nu mai aveam deloc încredere în mine. Cum îți afecta greutatea viața de zi cu zi? O întrebare simplă. Aici m-ai blocat, că nu aș putea să spun prin cuvinte. Adică, pe lângă oboseala pe care o simțeam mereu, având și doi copii mici, nu, nu mai aveam nici răbdare cu ei. Nu mai aveam nici forță, să zic așa. Și cu deplasările, cum te simțeai? Era greu. Atunci nu-mi dădeam seama, că deja mă obișnuisem, că nu venise dintr-o dată. Da. Kilogram cu kilogram, deja nu mai... Dar mergând cu ei pe stradă, gâfâiam, oboseam, drumul scurt era cel mai lung drum, erau de tot. Erau toate cumulate. Ai încercat înainte și nu a funcționat pe partea asta de sport, poate nutriție, diete și așa mai departe. Atunci aproape nu încercasem. Nu încercasem cu sportul de mai bine de 8 ani Da. și înainte, cu vreo 2 ani, să ne cunoaștem, încercasem cu diete. Rezistam o săptămână, două, o lună, dar după renunțam. Vedeam că am dat câteva kilograme jos și zic, bă, gata, am reușit. Lăsam. Am înțeles. Care a fost momentul când ai spus, gata, trebuie să schimb ceva și cumva ți-a făcut acel declic? Îmi tot spunea prietena noastră comună de tine, îmi tot arăta că ești antrenor. Zic, da, ok, mă gândeam că bate niște apropouri, dar l-am lăsat deoparte. Până la urmă am început să te urmăresc. De ce? Nu știu. Și tot făceai filmulețe și zic, bă, hai să încerc, hai să vedem ce o să iasă. Aveai frici sau dubii în perioada Da, aceea? da, dubii mari în privința mea, că mă gândeam că nu o să continui. Mă Mhm. gândeam că o să renunț pe parcurs. Pentru că, având doi copii mici, nu aveam timp, de fapt timp, nu știam să mă organizez cu tot felul de diete și am zis, wow, în ce o să mă bag, dar hai să vedem ce o să fie. Cum a fost prima lună pentru tine? Aș vrea să ne amintim puțin. Obișnuită să ronțăi, nu să mănânc, să am mese. Da. Și singura mea masă, să zic așa, era seara după ce culcam copiii, mă simțeam eliberată și atunci știam că mănânc și o liniștită. Și mâncam. De a mânca regulat, dar Mhm. nu mai mânca seara. Și probabil că asta era ca o greutate, ți se părea des. Era Des. normal sau cum? Mi se părea și des că mănânc des, trebuia să fiu atentă să zic că așa și la ore, să nu sar, să mi se facă din nou foame. Doar că seara, obișnuită să mănânc, să mă relaxez, simțeam nevoia să ronțăi și mi-a fost greu să mă abțin, să zic așa. Nu aveam nevoie, nu simțeam nevoia să mănânc foame, doar obișnuința aceea. Ce mi-aminte, ai avut un sevraj, cred că undeva la 2 săptămâni sau după, ceva de genul. Da, a fost un sevraj mai puternic după 2 săptămâni, că deja nu mai reușeam să mă abțin.
Și Mhm. atunci am decis să scriu, că am văzut că nu mai pot să fac față singură și am zis, băi, nu pot să mă abțin. Da, ceva se întâmpla acolo. Erau niște lipsuri care nu se atingeau. Dar ce ți s-a părut diferit față de ce făceai înainte tu? În momentul în care noi am pornit. Mesele. Mesele, nu? Mhm. Mesele, pentru că erau regulate, trebuia să mănânc masa și să nu mai ronțăi între timp, chiar dacă le dădeam la copii sau îl mai vedeam pe soț. Știam Mm. că nu mai trebuie, pentru că eu oricum eram sătulă, dar era chestia aia de a Da, ronțăi ceva, de a mai... e nevoia să ronțăi. De fapt, aici era și problema ronțăitul. Uneori, Da. orice situație are o cauză, da? Pleacă de undeva, pornește de undeva. La tine am descoperit-o destul de rapid, ai fost și sinceră, ceea ce sinceritatea e... Păi, am fost în primul rând sinceră cu mine. Că, cum ți-am zis și la început, cum mi-ai zis, dacă mănânci ceva în plus să-mi spui, să nu mă păcălești sau nu știu cum ai zis, să mă minți. Am zis că nu, că mă mint pe mine, adică nu pe tine, eu sunt în cauză. Exact, păi despre asta este vorba. Orice facem în procesul acesta, trebuie să fie cu sinceritate, dar în primul rând, dacă nu iese din partea ta, eu nu pot păși în casa fiecăruia și nu am de unde să știu, dar mai presus de tot, ajungi și te minți pe tine. Da. Au fost pentru tine antrenamentele de început. Mă, sincer, aici nu știu de cine o să creadă, cine așa. Uh, Eu venind de la țară, mutată de aproape 14 ani în București, știam ce e munca la câmp, munceam. Și atunci am asociat sportul cu munca. Și atunci când mergeam pe câmp să muncesc, când veneam acasă, simțeam o oarecare febră sau o durere de picior, de mână, de că am ridicat și am făcut. Și nu am dat importanță la, la durerile acelea. Și oricum era normal să mă doară dacă 8 ani de zile nu mai făcusem sport, nu mai mersesem la sală, că era ceva acolo. Nu puteam să mă plâng de orice. Că era normal, aveam și kilogramele pe care le aveam, nu? Deci, într-un cuvânt așa, nu ți s-au părut atât de grele. Atunci eram conștientă că o să mă doară și nu puteam să mă plâng de ele, că știam ce urmează. În unele zile, după ce terminam antrenamentul, chiar dacă mă apucam cu tine și mi era foarte foame, îmi vorbeau masele, după sport nu mai simțeam nevoia să mănânc și deja tremuram. Uh, Ziceai că merg pe norișori, calc pe norișori. Mhm. Și simțeam durere de picioare, uh, nu știu neapărat dacă era de mușchi, dar era o febră, Febră. febră musculară. Nu am avut accidentări, ca să facem claritate. Din contră, Nu, ai venit cu niște, păreau probleme, da? Dar le-am rezolvat s-a prin... părut că e ceva wow, probabil unde sunt și rezistentă la dureri, nu mă plâng de orice. Da, asta este foarte, foarte frumos, dar nici nu ne-am accidentat, adică nu facem exerciții să fie atât de dificile încât să ne ducă către accidentări. Ok, adică pentru ce aveam nevoie, chiar mi s-au părut ușoare. Mă gând, chiar știi că spuneam că gata, am terminat, că mă așteptam să mă pui la cine știe ce să fac, cât să Da. fac. Și Gabriela tot timpul, dar tot timpul îmi face repetări mai multe. În momentul în care îi dau eu stop, ea mai continuă puțin și asta mă bucură. Dar, Gabriela, ai avut momente în care ai vrut să renunți în tot acest... Uh, Nu la început, după câteva zeci de kilograme date jos, cam la 20 de kilograme, deja mă simțeam eu mai bine, mai încrezătoare și la unele antrenamente creierul îmi juca feste, să zic așa. Și Da. gata, ce mai faci atâta? Nu vezi că te obosești? Ajunge, ce cât mai faci? Mă obosești, nu-mi place, mă ții într-una așa. Și ce te-a ajutat să mergi mai departe? Oglinda. Oglinda, că îmi plăcea prea mult ce vedeam în oglindă și când am început cu tine am zis că vreau să ajung cum eram în liceu, la numărul de kilograme de atunci. Și am zis că nu, că mai merge.
Mai venea o ședință care îmi plăcea mai mult, după aceea creierul iar spunea, iar mă bagi, iar facem lucrul ăsta, gata, ajunge, stop, nu te-ai plictisit și iar continuăm. Cumva mie asta îmi sună foarte cunoscut și sună a disciplină, da? Cumva cred că asta este ceea ce încerc să ofer și ofer cu lejeritate. Îmi place să ascult, poți să-mi confirmi și tu, da? Nu mă enervez, nu am de ce. Nu țipăm aiurea, suntem adulți, îmi place să spun cum îți spun și ție. Înțelegem principiile, înțelegem cauzele și încercăm să le tratăm, iar ceea ce a spus Gabriela acum cumva intră în partea de disciplină, că a început să-i placă și totodată a conștientizat că cât este de important să continue cu mișcarea. Da, și mă bucur. O să ajungem și de ce ne bucurăm atât de tare, da? Cum te simți acum în corpul tău? Să vorbim puțin de cum te simți acum, da? Dacă am vorbit cum a fost în prima lună, în primele luni, cum te simți acum în corpul tău? Super mișto. Mai ales când nici eu nu mi-am dat șansă, că nici eu n-am avut încredere în mine, dar restul de lângă. Și soțul îmi zicea, bă, iubi, nu credeam că o să reușești, că o să te ții. Mai ales că am fost în weekend la țară, toate vecinele, vai, ce-ai slăbit, cum ai slăbit, ce bine stă, să fii atent acum cum te menții. Adică eram așa în centrul atenției, fără să vreau. Eu primeam tot felul de complimente. Da, chiar asta voiam să spun, cum s-au schimbat și oamenii din jurul tău și mă bucur că ai menționat asta. Dar din punct de vedere mental, psihic, cum este schimbarea pentru tine? A venit schimbarea? Dacă ți amintești, la început îți vorbeam ca să te pregătești de schimbări pe toate planurile. Cum este? Da, bineînțeles că nu te-am crezut. Și ce poate să urmeze? Pe lângă faptul de care eram conștient că o să fiu mult mai liniștită, o să fiu mai relaxată, că o să-mi consum toți nervii la sport, la antrenament, nu mă așteptam să-mi deschid atât de mult mintea, să am o viziune mai largă. Gabriela s-a schimbat la 180 de grade, inclusiv profesional, și nu mai vorbim de partea asta de fizic, da? Ce poți face acum și înainte nu puteai? Poate fi pe toate planurile. Să-mi organizez timpul mult mai bine, să am grijă și de mine, chiar dacă sunt 5 minute ale mele în fața oglinzii, da, sunt ale mele. Înainte spuneam, n-am timp. Știam că mi-a ore ca să mă aranjez puțin. De fapt, mi-a 5 minute după ceas. Fiu mai sinceră cu mine. 4 luni ai venit către mine și permitem să te citesc puțin. Mă simt din nou femeie. Da, La mine a fost cu piele de găină, pentru că a fost cu o schimbare, nu era doar fizic, venea și din interior. da, pentru că înainte, cu mulți ani, nu simțeam feminitatea. Probabil a trebuit să trec prin acest proces ca să mă simt feminină, să mă prețuiesc mai mult. Apreciez ceea ce am în prezent, în ceea ce aș vrea să fiu sau cum aș vrea să fiu. E frumos spus. Simți că ai ținut o dietă sau doar ți-ai schimbat stilul de viață? Simt doar că mi-am schimbat stilul de viață. Că nu am simțit dietă, am simțit ceva normal, la un moment dat deja nu mai conștientizam că eu sunt într-un antrenament, sunt într-un proces. Da. Era ceva foarte, foarte normal. Dar ai ținut dietă? Nu. Nu. Am mâncat. Am mâncat foarte mult. La un moment dat îmi spuneai, dădeai mesaje și spuneai, Valerii, nu mai pot să iau gustarea.
Crede-mă că nu mai pot și nici cina, da? De foarte multe ori, cea de-a treia masă principală, primeam mesaj de la tine în care îmi spuneai, corectează-mă dacă, da? În care Da, da, spuneai că, Valerii, nu mai pot, simt că nu mai pot. da. Cam că nu trebuie să mănânci chiar toată farfuria dacă nu mai poți, dar continuă să mănânci din ea cât încercăm că ar fi normal, pentru că nu Da. e teoretic, da? Bun. Ne poți spune așa puțin cum arată alimentația ta acum față de la început? Multe mese. Adică trei mese principale și două gustări, multe legume, care nu le băgam în seamă înainte. Mai multe salate, mai multe crudități și mai puține făinoase, care oricum nu simt de foame, te fac doar să mănânci în plus. Eu asta făceam înainte, mâncam mai multe făinoase. Mie foamea e că bag repede un covric, dar dintr-o oră deja mi se făcea foame și mă mai simțeam și foarte plină, grea și cum trebuie. Acum mănânc o farfurie întreagă de mâncare și mă simt mult mai bine. Nu balonată, nu grea, nu cu stări nașpa. Și mai ales nu mă mai gândesc, aolă, cât am mâncat, să vezi chiar o să mă îngraș, că chiar mai pun 1 kilogram pe mine. Chiar dacă e mai multă mâncare. Da, despre asta este vorba. Dacă vine acum cineva și spune că nu se poate, ce îi răspunde? Nu e adevărat. Și am conștientizat în aceste luni că nu există, nu se poate. Da? Nu Iar există, noi, nu cei se care poate. suntem aici, ca antrenori, ca mentori, noi suntem doar o extensie a ceea ce voi sunteți deja. Da? Noi Da. ajutăm un proces, restul tu ești, tu îți dovedești că se poate. Rolul meu este aici să înțeleg pe toate. Cum ai zis și tu, voi antrenorii sunteți doar o extensie a noastră. Adică degeaba ne spuneți voi ce să facem, ce să mâncăm sau cum să facem exercițiu, cât exercițiu să facem dacă noi nici măcar nu vă auzim. Contează să faci pentru tine, nu pentru alții și să auzi, adică nu neapărat să asculți, dar să conștientizezi ce urmează pentru tine, ce trebuie să faci tu ca să te ajuți pe tine. Ce m-am spune tu, mănâncă numai uh, legume dacă eu nu le simțeam, nu puteam să le mănânc. Nu făcea nici claritate pentru tine, adică să Da, și nu, partida nu era. dacă știam că nu mă ajută. Mhm. Dacă îmi spui fă aia, eu sunt conștientă că îmi spui ca să mă ajut, nu doar să o fac pentru mine. Tot aud des și aș vrea să întreb pe tine. Tu ești clientă directă, da? Să iau un review. Tot aud. Nu am timp, nu am vârsta potrivită, sunt prea tânără, sunt prea bătrână, sunt prea grasă, nu mai am nicio șansă decât operația sau am probleme de sănătate care îmi stagnează procesul, unele nu le putem ghida. Cui ai recomanda acest program alături de mine? La toată lumea, chit că e grasă, chit că e slabă, pentru că noi avem nevoie de mișcare. Așa cum străbunicii noștri se duceau și munceau și au trăit până la nu știu ce vârstă, și cum părinții mei au muncit toată viața și de câțiva ani a început munca, adică e o diferență totală. Sportul, mișcarea, te, te face om sănătos, te ține în viață, nu mâncarea, că oricum mâncarea din ziua de astăzi cu ceea ce mâncam noi când eram mici nu se mai compară, dar mișcarea te ajută. Da. Corpul se modelează, să zic, se obișnuiește cu mâncarea. Dacă acum ne Dar putem lua sportul, vitaminele și din suplimente, proteinele la fel, da, dar nu putem mișcarea face. contează. Exact. Și activez în câteva proiecte, să zic așa, și mi-am dat seama că mereu am zis, nu am timp. Nu e adevărat. Dacă spui că nu ai timp, creierul te duce în altă parte. Da. Nu știi ce te organizezi. Ai venit cu o fetiță de avea 10 luni, 9 luni. 9 luni, da, avea 9 luni. Un alt copil, David, ce vârstă avea la momentul acela? 4 ani. 4 anișori.
destul de micuți în care tu și încă alăptezi, da, Da. menționăm aceste lucruri încă alăptezi. Teoretic, foarte greu ai stat cu timpul, da? Pe lângă mese, pe lângă pregătiri, nesomn, da? Da, au fost și nopți nedormite, cum este cu copiii mici, cu o răceală, cu o febră, cu dințișorii, dar cu toate astea am zis că nu este timpul meu, este ora mea pentru care oricum eu nu, dacă nu era antrenamentul, eu nu-mi rezervam ora aia pentru mine. Din tot acest timp, cât noi făceam antrenament. Stăteau pe lângă mine. Sau dacă era soțul acasă și ea cu ei, sau stătea cu ei în casă. Dar în rest au stat cu mine și mai făceau și ei. Și Adică surprinzător, cea mică face și ea cu noi unele exerciții care îi plac. Nu știu cum le sortea de ea, cum le alege ea, dar teoricul face. se face și chiar ne și ceartă la un moment dat dacă nu cum trebuie sau ce trebuie sau nu știu, probabil nu ridicăm standardul Și am învățat și un cuvânt de la tine. da? Într-o zi m-am trezit cu ea, făcea, hai, să haide, hai. Am înțeles, Poți, da? așa și ea. Asta este în premieră. Da. Mă și ceartă, dialoghează cu mine când începem, cumva îmi spune, eu să ridic standardele, face cu palmele, gesticulează în fața mea. Da, mă bucur și am vrut să scot asta în evidență pentru că este destul de important și eu sunt mamă și eu am fost mămica și fetița mea a avut 9 luni, 8 luni și recunosc că la vremea aceea mă simțeam stresată, adică mă simțeam cum cineva să mă poată aștepta 3 minute, 30 de secunde când copilul poate are o nevoie imediată. Copiii au nevoi imediate, da? Nu Să știi că și eu am avut stresul ăsta la început, că nu mi-a dormit, că nu pot să fac, că o să vrea după mine. Într-un timp am reușit să o culc, să pot să fac eu singură, după aceea n-am mai reușit și a trebuit să mă acomodez cu ea, să mă organizez cu ea, să facem amândouă o treabă. am participat la încurajarea asta și îți transmiteam. Este în Da, regulă. Dacă are nevoie, ne oprim instant, da? Te ocupi de cea mică și continuăm. A fost totul cu relaxare. În momentul când tu ai fost relaxată și copiii au simțit, nu am simțit acea tensiune. Acum, gândindu-te înapoi și în tot procesul acesta, merită investiția în tine? da. Nu neapărat că am și slăbit, că am dat kilogramele jos, dar am și o altfel de gândire. Și în plus de asta, investești și în tine. Da. Că, Am încredere în tine, da, în ceea ce poți să faci. Ce mesaj ai pentru o femeie care se uită acum la noi și poate nu are încrederea necesară? să pună ea pe primul loc. Din moment ce s-a pus ea pe primul loc și sunt și copiii bine și merg toate ca pe roate. Hai să dezvăluim. Te-ai cântărit în urmă cu vreo 2 săptămâni, dacă nu mă înșel, și erai undeva pe la 2,2. 62,2 kg, da? Comparativ cu momentul când aveai 98,8. Da? Sunt multe kilograme. Și cum te simți acum, cu adevărat? Mult mai bine. Mai încrezătoare, mai relaxată, să zic. Nu știu dacă chiar cuvântul potrivit. Mai liniștită, nu mai am aceleași stări de nervozitate, nu mai am anxietăți, mult mai bine. Mai încrezătoare. Încep ziua cu mai multă bucurie. Mă bucur să aud asta. Dacă ar fi să descrii transformarea asta ta în 3 cuvinte, care ar fi acelea? E greu. Acum e greu. Nu știu. Mai feminină. Nu mai. Chiar sunt feminină, încrezătoare și sunt eu care nu o știam. Ce O frumos, versiune a mea care, nu că nu o știam, o simțeam, dar nu aveam curaj să o las să iasă afară. foarte frumos. Te-ai descoperit pe tine și mă bucur.
Vreau să spun că ne-am văzut zilnic, da? Și în momentul în care poate nu ai vrut să zâmbești, nu ai avut chef, poate inclusiv nu ai avut chef să mă vezi, în care eu nu am văzut-o odată pe Gabriela să vrea să renunțe, din contră, a avut și ea căderi, a recunoscut, a vrut să înțeleagă de ce a simțit, poate nu doar să guste ceva, dar să și mănânce, ți-a acceptat toate lucrurile acestea. Și în primul rând am văzut schimbarea ta, așa ca om, ca strălucire, ca transformare. Și vreau să atașez aici pe ecran și câteva poze, pentru că transformarea ta fizic a început să se vadă și pe mușchi, adică inclusiv pe abdomen. Îți susții acum, tot abdomenul tău este tare, de sus Da. până jos. Și cred că poate și aici ți-a mai revenit iarăși determinarea să tragi din nou și să nu renunți la partea asta, pentru că acum, Gabriela, te definești. Da? Dacă până acum tu ai slăbit și ai fost un om slăbit, în care ce face un om slăbit? Slăbește, este slăbit. În urmă cu 3 săptămâni, da, ți-ai simțit pentru prima dată întărit, așa, peste noapte a fost, toată zona cor și erai foarte mândră. Asta înseamnă că tot ceea ce am făcut noi acolo, Gabriela mi-a fost foarte atentă și ca atare, Gabriela, tu ești o dovadă vie că se poate, după foarte multe kilograme. De asta nici ea nu și-a dat șanse. Îți mulțumesc că ai avut încredere în mine și în toată transformarea asta și mă bucur că ești omul care ai vrut să devii dintotdeauna. Felicitări! Da. Mulțumesc! Noi ce credeți? Că după acest video pe care l-am făcut, un testimonial așa, noi intrăm direct în antrenament. Dar aș vrea, nu știu, ai curaj să te ridici și îmbrăcată de sport acum pe dedesubt? Da. Da? Și vrei să ne arăți? Ia să vedem, să o vedem pe Gabriela. Am văzut că era. Dar poți să o dai și jos, dacă vrei. Mai avem de lucrat puțin pe zona de burtică. E pe S, da? Și a plecat de la Mi-am luat rochițe XS. XS. XS, care n-am avut niciodată. De fapt, n-am avut curaj niciodată să încerc XS-ul, chiar dacă înainte aveam kilogramele astea. Și vreau să vă arăt și tricoul. Ia, avem Înainte. pe care l-am arătat și la TV. Da. E dublă. Deci, Da? Asta mai pierdut o dată greutatea ei. Da, așa este. Eu te felicit, Gabriela, și încă o dată îți mulțumesc pentru toată încrederea asta și sinceritatea și puterea în care ai pornit cu mine alături de acest drum. Și eu sunt mândră de tine. eu sunt mândră de amândouă. Bine, ce să spun? Vă transmitem salutări, nu uitați să faceți mișcare, indiferent ce alegeți, nu uitați ca zilnic să includeți și mișcarea. Degeaba avem o alimentație, încercăm să avem un stil de viață dacă corpul nu ne ajută să ne mișcăm. La revedere! La revedere!